Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Un partid din Germania cere plafonarea prețului și subvenții pentru kebab. Din cauza că e un partid mai mic, e un partid de stânga, evident. Bravo. Doar nu puteau să fie de dreapta. Au și aurul lor? Da, este un partid. Sau e sos? Nu știu cu care. Având în vedere că vorbești de kebab, cred că e sos. Da, s-ar putea. Mă gândesc. Din linche, zice, un partid de extremă stângă, din care e pe principiu totul să se plafoneze și să se dea bani la toată lumea. Cum fac partidele de stânga? Okay. Evident nu. Kebabul, înțeleg, în Germania a ajuns să coste 10 euro. Mamă! Cât e șaorma la noi? Poate ajunge la 10 euro. Dar, mă, normal e vreo 30 și o șaorma corectă. O șaorma corectă? Ce presupune? Vreo 35 de lei. Cam 35. Te rog să descrii șaorma corectă și șaorma incorrectă. Să faci deosebirea ca să înțelegem despre ce vorbim. Domnule, o șaorma corectă... Așa, că s-a așezat mai bine. O șaorma tip bebeluș. Cum adică? Cum mi se zice. Aia mare, care să aibă spălat pe la un kil. Împachetată rotund. Evident. Nu, deci nu la farfurie. Nu, mă, aia la farfurie, nu, mă, e șaorma clasică. Bebeluș, nu-ți imaginezi bebeluș? Ba, da. Ala. Eu, ca să înțelegeți, eu nu... Eu sunt amator în privința asta. Ok. Și pe vremuri, știi că făcea bebelușul pe el când îți spunea sos de la multă, se aduna în pungă. Da, mă, făcea cu maioneză. Că de aici s-a ajuns la vorba asta, știi? Odată că era... Era o șaormă mare care, cred că, bătea în 2 kg pe vremea aia, cu vreo 15 ani. Deci nu, eu nu înțeleg cum puteam să mâncăm asemenea cantități. Și în al doilea rând, ea, în timpul mesei, mai scăpa, dar se aduna. Și câteodată, că toate erau învelite jos cu o pungă de plastic, o punguță, nu? Da. Nu era în hârtie, era plastic, știi? Da. Și acumula și din când în când, dacă se spărgea aia, mai făceai cât un comesean pilaf sau pe tine, în cazul mai fericit, te umpleai de sos de roșii și... Să revenim la șaorma corectă. Da, corect. O șaorma corectă în ziua de azi, în primul rând, vită berbec, celebru amestec vită berbec, pentru că așa se... Deci există și urma de pui și... Deci aia de pui e pentru amatori. Nu e pentru amatori, nu. Da. Gralul e și urma vită berbec. Ce vrea să spună e că te duci în ingrediente scumpe dacă vrei una corectă. Așa, nu e vorba de asta, e vorba că și urma de vită berbec amestec, pentru că așa se face, nu se face niciodată numai din berbec și nici numai din vită, se face din vită cu seu de berbec să-i dea gust. Așa. Dacă ar fi numai berbec, ar fi mult prea scumpă și nici n-ar fi pe gustul tuturor, că multă lume nu mănâncă oaie, după cum știm. Problema e că asta de vită berbec în ultimii ani a luat o turnură nasoală, în sensul că se folosește o carne care e ca și carnea la conservă de pe vremea lui Ceaușescu. Da. E o carne procesată, e practic tocată toată. Am văzut. Și pusă pe șișoala congelată, o decongelează, o pun acolo și o taie niște fâșii palești mari. Am văzut, așa, arată ca... ceva, nu se... Arată ca un cremvurș mare de tot. Tot așa procesat, numai că alte culori. Mie mi se pare ceva de nemâncat. Și mai există în București, cel puțin, eu știu doar două locuri în care există cu carne macră. Și te-ai lăsat de șaorma? Nu. Dar mănânc mult mai rar că... Și cum faci? Te duci special pentru la locul ăla când vrei să... Da, acolo e 50 de lei aia, 40 aia mică, 50 aia mare. Deci preț apropo nemțesc. Apropo de preț, preț nemțesc. Da. Da. Aia de pui... Și pe urmă mai departe, o șaorma bună e vorba de ingrediente, de sosuri. Oamenii au rămas la noi pe vechi să mănâncă șaorma cu ketchup și maioneză. Usturoi. Maioneza cu usturoi e în regulă. Băi, deci el spune numai ce îi place lui. Restul se le dă. Băi, se pun sosuri. Nu se mai pune ketchup, pui sos de roșii. Acum sunt sosuri sofisticate. Dar mai ții minte că m-ai trimis la 6 fără 10 dimineața să aduc șaorma... Nu? Nu. S-a deschis cum? S-a deschis o șaormerie la un moment dat, în urmă câțiva ani, cred că înainte de pandemie sau în perioada aia. Nu, în pandemie, dar era închisă, că era pandemie. Nu, funcționa. Funcționa, da. Și Luca, extraordinar, s-a deschis un nou lanț de șaormerii. Fii atent că în drumul tău ai una, e non-stop.
dimineață când vii, te oprești la șaurma și aduci 3 șaurme pentru băieți. Păi zic, este totuși... adică, când să mâncăm șaurma? Că ne trebuie... Nu, te oprești acolo. Deci au intrat la băieții, aia spălau pe jos. Era non-stop, într-adevăr, dar cine Dumnezeului mănâncă șaurma la ora 5-6 dimineața? S-au uitat la mine când i-au întrebat de șaurma, de parcă le ceream, nu știu, dacă acum sacrifică berbecul și pot să mă uit și eu la ei, cam așa era. Luca a fost foarte dezamăgit când am ajuns la redacție fără șaurma. Și sunt și acum, că îmi povestești încă o dată. Dar să știi că sunele care funcționează non-stop chiar și noaptea de înviere a fost deschis. Păi noaptea am văzut eu. Noaptea. Am văzut. Da. Păi e plauzibil, pentru că lumea este înfometată în noaptea de înviere. Da, corect. Nu? Da. Știi că în tradiția e că după ce vine lumea de la biserică... Se mănâncă. Se mănâncă, da. Da. Și te gândești normal, păi după un post ca ăla, după ce stai, nu mai aștepți nicio secundă. S-a dat liber, s-a aprins lumina. Te-ai băgat. Bagă drop, bagă miel, bagă tot ce e. Ce, cu kebaburile, da? Cu nemții, da, la... Nemții. 400.000 de kebaburi pe zi. Să luăm un exemplu de acolo. În Berlin. Cât? 400.000 de kebaburi se mănâncă bine, pe zi și, în Berlin. Și turci mulți. Berlinul are, am verificat, 3 milioane și un pic. 3,5 milioane de berlinezi. Aproape cât Bucureștiu. Da. Aproape. Deci se poate face, domnul Antin Tudor, vă rog să faceți un calcul. Cât rezultă? Dacă sunt 400.000, câți berlinezi? Unul, practic. Unul din 9. Da, aproape 1 din 10 apă, da, kebab. Da. Pe zi. Cancelarul Olaf Scholz e întrebat constant despre prețul kebaburilor, scrie publicația G4 Media. Este, citez, zice el. S-ar trebui să citești tu cu accent nemțesc. Bite. Este destul de frapant, zice cancelarul Olaf Scholz, faptul că peste tot unde merg, în principal de la tineri, sunt întrebat dacă nu ar trebui să existe o frână de preț pentru doner. Doner kebab. Doner kebab, ea. Doner kebab. Partidul care cere acum plan. Deci cum ar fi, bă, frate, să iasă domnul Ciolacu pe aici, pe acolo? Nu, să iasă Iohannis. Să le ia lumea. Pe domnul Ciolacu îl vedem cu șaurma. Da, am venit să vă spun despre NATO. Lasă, șeful, zic cu șaurma. Ai văzut că nu s-a făcut? Nu vă supărați, da. Am vorbit tet-a-tet cu domnul Biden, da, și am plafonat preț. Partidul, da, care cere acum plafonarea prețului pentru kebab, deci partidul ăsta de extremă, asta că nu e prea mare, are, înțeleg, 4-5%, deci un fel de sos, nu? Cam sos, așa. Sos. Are și plafoane precise. La sos cred că nu s-a plafonat. Maximum 4,90 euro pentru kebab, dar 2,90 euro pentru tineri. Deci pentru tineri să fie mai ieftin, tinerii pot să mănânce mai mult. 2,90 euro înseamnă 3 euro. 3 euro. 3 euro, practic, da. Fără 10 de euro cenți. Nu zic, adică e o treime din cât e actualul preț. Da, păi partidele, da, de stânga... Da, uniele ca lumea, nu, nu se încurcă, deci ori plafonăm, ori nu mai plafonăm. Eu de oași și urma 15 lei la Berlin emigrez. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.